Salutare, bine v-am găsit la primul videoclip din conținut special. Numele meu este Mariș Florin, am 17 ani și lucrez încă la acest canal deoarece abia l-am făcut. Când spun că lucrez mă refer în cea mai mare parte la un intro, o încheiere, poză de profil cât și cea de copertă. Apropo, dacă puteți să mă ajutați, ar fi perfect să-mi dați un link mai jos în comentarii spre un site, un program, ce o fi, pentru crearea unei fotografii și bineînțeles dacă mi-ați da un like și un subscribe pentru încurajare. Pe acest canal vă voi prezenta topuri, gaming-uri, probabil și vloguri și voi posta cât de des voi putea. Momentan nu am program, dar sigur voi avea unul exact mai încolo. Fără a mai lungi, în continuare vom vedea top lucruri misterioase pe care probabil nu le-ai știut. Ochiul Saharei. De-a lungul timpului, acest loc a fascinat sute de cercetători din întreaga lume. Locul, așa cum îl vedem noi astăzi, a fost pentru prima dată descoperit de către cosmonauți care au surprins imagini din spațiu. Inițial s-a crezut că zona s-a format în urma impactului cu un meteorit, mai ales din cauza dimensiunilor sale, peste 50 de km în diametru, dar ulterior, după cercetări amănunțite, s-a descoperit că locul s-a format în urma unui fenomen natural, și anume de ridicare mutoasă în dom afectat de eroziunea eoliană. Structura uriașă a fost fotografiată din spațiu de satelitul Landsat 7 și a primit, printre altele, și denumirea de Ochiul Saharei. Are un diametru de aproximativ 40 de km și seamănă cu o tablă de darts datorită mulțimii de cercuri concentrice care a luat naștere ca urmare a eroziunii diverselor structuri de piatră. Aurora boreală. Cei care locuiesc la Polul Nord numesc acest fenomen dansul spiritelor. Ea este un fenomen optic ce constă în strălucire intensivă observată pe cerul nocturn în regiunile din proximitatea zonelor polare, ca rezultat al impactului particulelor de vânt solar în câmpul magnetic terestru. Când apare emisfera nordică, fenomenul e cunoscut sub numele de aurora boreală, termen folosit inițial de Galileo Galilei, cu referire la zeița română a zorilor Aurora și la titanul care reprezintă vânturile, Boreas. Apare în mod normal în intervalele septembrie-octombrie și martie-aprilie. În emisfera sudică, fenomenul poartă numele de aurora australă, după James Cook, o referință direct la faptul că apare în sud. Fenomenul nu este exclusiv terestru, fiind observat și pe alte planete din sistemul solar, precum Jupiter, Saturn, Marte și Venus. Totodată, fenomenul este de origine naturală, deși poate fi reprodus artificial prin explozii nucleare sau în laborator. Cel mai vechi os fosilizat umanoid, un fragment de maxilar prezentând 5 dinți intacti, datând din urmă cu 2,8 milioane de ani, a fost descoperit într-un deșert din Etiopia, informează Reuters. Potrivit oamenilor de știință, această descoperire a împins înapoi pe firul istoriei cu circa o jumătate de milion de ani, momentul în care au apărut primele exemplare de oameni preistorici. Cercetătorii au declarat că acel os fosilizat reprezintă cel mai vechi fragment osos cunoscut până acum, ce a aparținut unui umanoid din genul Homo. Osul pare să fie aparținut unei specii necunoscute dintr-una dintre cele mai timpurii familii de umanoizi. Și acesta a fost conținutul special. Nu uitați să dați un like, un subscribe pentru a mă încuraja, să mă ajutați cu ceva, am rugat la începutul videoclipului. Noi o să ne vedem la un alt conținut special. La revedere!